Deci, azi vom face scoberci. Avem aici o ușoare, sare, lapte, lămâie, așa, și praf de copt și, desigur, făină. Bun, acum punem un pic de sare. Adăugăm lăpticul. Pe toată. Arată bine. Acum iar amestecăm. Îl omogenizăm bine și cam atât. Acum îl lăsăm un pic și ne ocupăm și punem zeama de lămâie aici. 2 lingurițe. 1 și 2. Lăsăm puțin să acționeze. Acum adăugăm oușoarele. Uitați așa. Acum adăugăm făină până când începem să frământăm. Mestecăm ușor, ușor până se încorporează. Toată făină. Da? Toată făină. Cam așa trebuie să arate aluatul. Ia uitați ce frumusețe. Acum îl vom lăsa. Îl vom lăsa în repaus 10 minute. Și după ne apucăm de modelat. Forme diferite. Revin cu finalul. Împărțim în 2 părți egale și încercăm să o întindem cât de mult putem. Am întins foaia cât am putut de bine, iar acum vom face niște forme. Uitați ce drăguțe sunt. Și am uitat să vă zic că trebuie să le prăjim. Acolo. Am pregătit și apa și totul și crăticioara. Uleiul. Da. Voi face și noi greșeli. Nu e asta o problemă. Luăm forma și încercăm să modelăm. Punem aici așa, ușurel. Și apăsăm bine, bine de tot. Apăsăm așa. Bun. Și acum, ia uitați ce frumusețe. Excludem asta. Deci, după ce am făcut toate formele, vedem dacă uleiul este încins. Luăm o formă de aici și vedem dacă uleiul este încins. El este deja. Este foarte bun. Și după punem toate formele ca să se facă. Și le putem mânca cu finetii sau cu orice. Acesta este rezultatul final. Poftă bună!